Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi o să fac din nou un desert cu foarte puține ingrediente și foarte rapid de făcut. V-aș ruga să rămâneți până la final să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie, nu înainte însă de a vă ruga, dacă nu v-ați abonat încă, să nu ezitați să o faceți, abonați-vă, dacă vă place, bineînțeles, canalul meu, nu ezitați să dați like, să faceți distribuiri. Toate aceste gesturi ale voastre, de altfel gratuite, pe mine mă pot ajuta extraordinar de mult de a merge mai departe cu acest canal. Acum însă vă invit împreună cu mine, cum vă spuneam, să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face acest desert pe ziua de astăzi. Haideți cu mine! Așa că pentru rețeta de astăzi o să am nevoie de următoarele și anume biscuiți, 300 de ml de frișcă, o cutie de mascarpone de 250 de grame, cafea un pic mai îndulcită pentru a muia biscuiții, nuci deja prăjite. Mai întâi de toate voi face crema și în baza de câtă cremă o să-mi iasă, o să-mi trebuiască și biscuiți. O să vedeți. Așa că o să încep cu crema și o să pun mascarpone. Și o să mixez foarte puțin. Iar acum o să pun și frișca. 300 de ml de frișcă. Am terminat de mixat, așa arată. Iar acum această cremă o să o pun într-un poș. Am transferat crema într-un poș, o să o pun în frigider, iar aici am pus puțină cremă pe care o voi folosi și o să vă arăt la momentul potrivit. Deocamdată le pun în frigider până când o să mărunțesc nuca. Nuca o să o mărunțesc cu cuțitul. Acum o să încep să fac prăjitura propriu-zis. Și o să iau biscuitele, o să-l bag foarte rapid în cafea, o să pun un pic de dulceață pe el, și o să vin cu crema de mascarpone pe deasupra. Vin cu celălalt, la fel, un pic băgat în cafea. Iar acum o să completez cu puțină frișcă. O să-l bag prin nucă. O să pun cremă pe deasupra. Și continui cu ceilalți biscuiți. La fel. Din nou, o să bag în cafea. O să pun un pic de gem. Sau dulceață, fiecare ce are. O să pun cremă. Și vin cu un alt biscuite. Din nou, rapid prin cafea. Să-l bag prin nucă. Alt biscuit. Prin nucă. Când nu aveți foarte multe ingrediente în casă și aveți poftă de ceva dulce sau când se anunță musafir nepoftit și nu aveți timp să faceți, în maxim un sfert de oră acest desert este gata. Un desert cu biscuite, cremă de mascarpone,
dulceață sau gem, cu nuci, îmbrăcat în nuci și cu fructe pe deasupra. O rețetă care merită încercat. Așa cum am mai spus-o și în alte dăți, nu ne trebuie multe pentru a putea fi fericiți. Ați văzut un desert extraordinar de rapid, simplu, foarte simplu, care se face cu puține ingrediente și care este foarte, foarte bun. Dragii mei, vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la final. Sper să nu uitați să dați like, să faceți distribuiri. Pentru acum însă vă urez o zi minunată în continuare. Sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămâneți buni!